Petriță! Radule! Radule! Petriță! Radule! Petriță! Radule! Petriță! Radule! Până la moarte, Mitriță? Mă dau văr cu tine până la moarte, Radule. Așa, feciorii tanchi. Acum sunteți veri. Să vă iubiți și să vă ajutați ca doi frați, unul până la moarte. Iuto, cine e ăsta, mă? Ce nu știi? Mutu Părădău, omul Mitriță. Vere! De unde a apărut, mă? Păi nu știi, mă, Vere, că eu sunt Ion de peste tot. Unde e greu, acolo hop și eu. Mitriță! Bine te-am găsit, Crâșmăriță! Ia zi, n-ai o ulcică de vin și pentru noi? Tu bată-te, tu erai? Că doar nu fii dracu. Ia, bă, și zi una mai săltăreață. Dar ar te mai râs la față decât te făcuși geambaș. De, ăsta-i negoțul, trebuie să-i ții de el. Că nu e ca muierea, când alegi după ea fuge de tine. Dacă îmi fugi tu, se ține scai. Veni să-mi dai un glod de sărestan. Mai mare, mai mic? De două, trei ocale. Tilic, auziși? Du-te și sparge-i linchi din bolovanul mai alb. Linguțo, dar frumoasă te-ai făcut. Când vă las, bă, Vere? Păi, ziceam cât mai repede. Uite acum de Sfântă Mărie. Tu, Ilinco, ce zici? Cum spui tu, Radule. Dar tu, tu ce ai de gând? E, dacă îi găsi și eu vă creștină, mă ia livănie și eu. Tilică, n-auzi? Acu, acu. Eu mă duc, rămâne... Stai, Ilinco, stai! Ce faci, mă? Nu mai la noi noaptea asta? Nu poți, Vere, că trebuie să ajung până la ziua cu cai la târg. Da. O să-i pară rău, mame. Roacă o să mă ierte, dar o să mai trec eu pe aici. Nu mă pup? Asta nu e, mă, Ilinca lui Gheorghe Saftei, care a fost pădurar la tata? Băi, ei, băiule! Strașnică muieră s-a făcut. O să avem Zaiafet. Ado la muncă la conac, vreau să o văd mai de-aproape. Bine, băiul. Parcă mi-ai ghicit gândul, Stan. L-ai fi ghicit. De mi le-ai ghicit pe toate. Angițo, dă de băut. Mai mare zăbava cu umplutul decât cu băutul, jupâne, a? Dați-vă seama! Nu voi scandal în crâșma mea! Parcă era vorba să nu zăbovim cu băutul, eh? Iau lăutării de la Crâșma Stanii. Tocmesc țiganii lui Catincă și fac o nuntă să rămână de pomină. Să rămână! Bună seara! Și bani de unde, Radule? Bani? Iau de la
ispravnicul Prodan. Că mi-a dat întotdeauna să-mi dea și acum, că știe că mă plătesc la tine. Ilincu! Da! Ia, fă-te încoa! Doastea ne-a tacut din față, că acum vine boierul și mă ia la draj dacă găsește întuneric. Și voi, ia prindeți niște găini, să le punem la jumulit. Ilinca, ești foarte frumoasă. Știi? Ești foarte frumoasă. Stai! Lasă-mă, Ilinca, boierule! Ce vrei. Lasă-mă, îți boierule! Îți dau pământ! Nu vreau nimic! Ilinca, lasă-mă. Îți dau pământ! Ce faci? Stai! Ce faci? Lasă-mă! Stai! Boierule! Lasă-mă, boierule! Lasă-mă! Ce vrei. Rămâi aici. Ilinca. Ilinca, stai. Ilinca, rămâi aici. Ilinca, îți dau tot ce vrei. Rămâi aici. Nu poate să-l lăsă, nu poate să-l lăsă.
Mudarele, muda susirele, să grăiești cu ele, să grăiești cu ele. Nu pot să grăiesc, nu pot să grăiesc. Tiuțo, până mă întorc eu, Tilică, să pui cai la căruță. Rău ai făcut, feciorul tati. Doar pe tine te avem. De dragul tău trăiam. Ce mi-ai făcut, copil nesăbuit? Vanghele! Vanghele! Să mi-l aduci șețluit la scară pe cel care mi-a ucis copilul. Dumnezeu să ierte. Vin pătărașii, Radule. Fugi! Du-te, băiatul, mami, du-te! Hai odată! Unde-i Radul Anghel? Care-i măsa? Eu, Leica. Unde-i fi tu? De mai că eu știu. Luați-o! Întreb încă o dată! Unde-i fi tu? Dați foc! Să nu mai faci nefăcute. Uite, ți-e scris în palmă că ai cumpănă. Rabdă să treacă cumpănă. Să te văz odată la adăpost. De Lelea Zamfira am eu grijă. Până una alta să nu te răspe nicăieri. Câmpul are ochi și codru urechi, știi vorba. Aci ești la adăpost, nici vântul nu te găsește. Eu o să viu cât ai putea de des, dar nici să dau de bănuit. Înțelegi?
Unchiule, trebuie să plec. Până mâine la amiază trebuie să fiu acasă cu butoaiele pline. Mergi sănătoasă, nepo. Mulțumesc că mi-ai fost de ajutor la nevoie. Și Tomiță, când se întoarce? Trebuie să vină cu ei. Rămâi cu bine, Vere Laure. Cu bine, Stanu. Hai. Mână, Tiric. Rămas bun, unchiule. Taică, tale e stăpânul. Niciodată nu ți-am ieșit din vorbă, dar acum trebuie să spui. Nu cred că e bine să-l ții pe străinul ăsta aici. Și tu ce-ai fi vrut? Să-l las la cheremul ispravnicului? Nu, taică, dar nu e bine nici pentru noi, nici pentru el. Pune tarnița să plecă. L-ai văzut pe Radu, mami? L-am văzut, Leliță, l-am văzut. L-am văzut. Hai. Hai să mergem. Hai, Lele. Stai aici, odihnește-te. Scoală-mă, Vere, că te apucă ziua în pat. Cum nimerești aici, mă, Vere? Păi nu spusei că eu sunt Ion de peste tot? Hai! Hai că am venit să te iau. Unde? La corbe. Dar ce mâine ești, Ambaș? Asta numai așa, de ochii lumii. Ca să mă pot mișca mai slobot. Grijă să nu ne cheze. De ce prins? Aruncă pistoalele. N-am. Leagă-l! Hai! Ligiu! Mi-a
mine! Fugiră, Potăraș. Iac, am ajuns. De căști, orice. Bună ziua! Ia duse-i. Dar tu cine ești, mă? Radu Zanfirilu, Angel. Văr cu mine. Aha, tu ești. Dar pe ăștia, cum pusești mâna? Păi cam ei vură să pună mâna pe mine, dar e și pe dos. Ce face cu ei, Corbe? O ia târnă-mi de-o crac. Tu i-ai prins, tu Hotărăști. Zi, mami voastră. Neacule! Ce faci, mă, Bere? Le dau drumul. Ești nebun, bă? Oi fi, da, așa cred eu că e mai bine. Măi, apuneți mâna pe asta. Și ziceți după mine. Jur să mă las de slujba de potereaș. Jur să mă las de slujba de potereaș. Iar de mi-ai călcat jurământul. Iar de mi-ai călcat jurământul. De fierul hangerului să mor. De fierul hangerului să mor. Hai, gata, plecați. Ce vă holbați, mă? N-ați auzit? Slobod! Venire toți, mă? Lipsește Alexandru. Mitiță, uite aici 20 de galbeni. Fă-ți drum și du-i muierii lui Lisandru. Spune-i că o să avem noi grijă să nu ducă lipsă. Bere, treci pe la crâșma stanei. La stană? De ce la stană? Mi-a promis că o să aibă grijă de mama. Radule, bea-mă și tu. Radule, dă-te aproape. Ia! Radule, ia-și tu. Ia-și ceapă. Ia-mă ceapă. Mă, nu vrei, nu vrei. Dai cu piciorul norocului. Mai bine curat și sărac. Eu nu încalc jurământul. Și dacă treci munții la ai tăi, ce mare echilibir? O vorba, mă. Și pe unde iese vorba asta, iese și sufletul. Merg sănătos. Nemernice, nu de corbea arzi un foc acu, de capul Radului am trebuință. Cârtiță mă fac și din fundul pământului ți-l scot. Numai nu mă lipsi de mila Măriei tale. Am dat de Radul la Angel, vreau să intru la boier. Nu e voie. Lasă-l să intre. Dă-i drumul. Boierule, am dat de Radul la Angel, ți-l dau în palmă. Dă-mi-l. Și în aur te îmbrac.
ai venit, Mitriță. Bine te-am găsit, Stano. Aldată nu dădeai cu lunile pace și acum nu trec nici săptămâna. După cum merge negoțul. Leagă, bă, cățeaua. Auzi că Radu dădu de necaz. Dădu. Și luară? Nu. A fugit. E văzut casa arsă. Acum Lelița, unde își mai pune capul? O aduse la mine. S-a cam smintit săraca. Ai inimă bună, Stano. Da, dacă într-o zi ar veni unul așa ca mine și te-ar cere de nevastă, ce zice? Nu mi-e aminte acum de măritiș, Mitriță. Și dacă ăla s-ar perpelica pe jar de dragul tău? Perpelească-se. Eu ce vină am? Hai. Și dacă l-aș fi eu, mi-a dat o țigancă în ghiuc, am să ajung o mare. Sunt sortit să stăpânesc. Hai să trăiești ca o creiază. Nu. Hangiță sunt, hangiță rămân. Da, tot a mei să fii. Cine știe soarta omului, Mitriță? Soarta e cum și-o face omul. Gândește-te la vorba mea. L-ați văzut pe Radu, mami! Hai, Lele! Hai, hai! Lasă! Iar fugi? Păi, dar strigă la potărașii aia. Ce potărași? Aia din Câmpul Lung, care trecură pe drum la deal. Dar de unde știi tu? Auzi, la curte. Se pornește din Târgoviște și din Pitești să-l prinză pe Radu. S-a dat cu haiducii lui Corbea. Au aflat un s-a ascuns. Cum au aflat? L-a dat în vilag un potăraș. Unchiule, unchiule, de ce l-a lăsat să plece? Ori să-l prinză și o să ridice în ștrang. Liniștește-te, fa. Să chipzuim cum e mai bine. Nu e vreme de chipzuit, unchiule. Fiecare clipă care trece la apropie de moarte. Eu mă duc după el. Pleci așa ca surdul noastre. O să scotocesc toate coclaurile și până la urmă tot dau de el. Dai de dracu. Vino-ți în fire, Stano. Ce să fac? Ce să mă fac? Să te duci acasă. Să-ți vezi de treburi. Mie inima pierită, unchiule. Lasă. Oi căuta să dau eu de el. Unchiule, dacă l-ajuți, nu te uita până închide ochii. Bine, bine, bine. Hai, hai, pleacă. Drum bun. Nega Corbea! Ce, mă? Le legai cruciș. Pură treabă. Nu mi-ar fi trecut prin cap. Om de-al nostru, Corbea. Pot era Corbea. Din control. Despre dealul Sasului și din alte părți. I-a duce unul ce l-ați slobozit voi. Din cauza asta ni se trag toate legăturile. De ce nu te fac ușma, popă, Dumnezeu, mă? Om, asta ne mai lipsește acum, vrajbă, între noi. Gata! Pe plaiul Budesi, vine cu acea potere. Și mai vine una dinspre malul cu flori. Ne-au tăiat toate cărările. Ce facem? Ascultă comanda la mine. Pune trece primejdea Valea pe drumul câinelui. Hai! Pe cai! Pe cai! Mai bine vă dau prins. Tot nu folosește la nimic. Hai! Puiul de Corbea crede că m-a păcălit. Îmi va ia găseacă! După mine! Sărna. N-ați văzut pe Radu, mami? Mm-hmm.
mi-au dat de urmă. Blestemați. Dumnezeu să te ierte. Și tu pe mine. Poate era plăcut la cai. N-avem scăpare. Trecem dincolo în Transilvania. Jandarmii împărătești. Ne-am descurca noi. Înapoi! Uitați-vă, fraților. Bună țară, rea tocmeală. Mama e de rânduială. Sănătate, Baciule! Bună, Dinică, bun! Haide, hai! Aflați ceva, unchiule? Scăpă! Auzi că au trecut hotarul dincolo, la Transilvanin. Ce-mi e dincolo? L-am pierdut, unchiule, l-am pierdut. Bă, a dracu tarahonii mai ai în tine. Dar ce-i fi crezând? Că a pierit sămânța flăcăilor de pe pământ? Da, lasă. Dar fi să-mi vând sufletul dracului și tot îl aduc eu înapoi. Ei, nu mai spune. Leagă-l, să nu se apropie de trup de muiere. Și adu-mi-l înapoi. Dezbracă-te, frumoasă. Hai. Steaua stanii să nu stea cu anii, să colinde natul ca să dea De Radu. De Radu. Și când l-o afla, să-l aduc în coa. Bate stea pământul să vie ca vântul. La stana să vie, la ea să rămâie. N-ai bătihne la mâncare, nici hodine la culcare. Steluță de vrajă, coboară-ți o rază și dă-mi ajutor. Cât mai repejor, că mă frâng de dor. Iar de-o fi și-o fi, și Radu pofti la vreme de seară, la trup de fecioară ori de văduvioară, leagă-i fecioria. Mai bărbăția, să nu mai dorească parte muierească și doar lângă mine să-i fie iar bine. Stea, stea, locostea. Noi.
Ce-i cu tine pe aici, mă? No, păi, după aici mis, la dumneata? Nu vezi cu negustoria. Aha, bine. Mitriță, nu te băga. Ce-l chinui așa, bă, câinule? Gandarmi, la mine! Drag d-ar fi și n-ar fi așa rău. Și dar nostru bată să bată. Dar acum s-o nămeșit, îl chema Toma Alexandru. Acum îl zice Toma Sandro. Să nu vă vază, ăsta e om de-a lui Prodan. Dacă scoți o vorbă, ești mort. Tu ce, mama dracului, cauți aici, mă? Că oamenii lui Corbe au trecut munții în straie neguțătorești. Rogu-te pe domnia ta, cetluiește-i și dăm de știre. Mai ales de unul Radu am mare trebuință. Mă, Radule, dar te îndrăgea dracului ispravnicu. Nu, pe dacă e așa, o să-i fac și o bucurie. Cine? O lăcat din partea ispravnicului Prodan. Unde e nimeni? Dă-i mă drumul. Scrie mai departe. Și dau de știre înălțimii voastre că cei ce au îndrăznit să nu închide că te omoră a ridicare glas de nemulțumire. Palinca, taci, Crăciune, ne-ar fi bună nouă. Măi, pune nemeșurică, a venit o lăcar din partea lui Prodan. Cine? O venit cineva de departe. Partea ispravnicului. Din partea ispravnicului Prodan cu carte pentru dumneavoastră. Să intre. Hai. De ce-i desfăcută? Nu, am vrut să vedem și noi ce-i prin lume. Și răzblând. Tu ce hram porți aici, mă? A, ești în lanțuri. El a pus să te lege? Dezleagă-l. Dezleagă-l! Nu știu. Nu mai știu unde am pus cheile. Scoală vede că te apucă dimineața în pat. Cum ai merit și aici, mă, Vere? Păi nu știi că sunt Ion de peste tot? Vere, da, bine te-au priponit ăștia aici. Așa, uite, tată, îți dau drumul. Așa, așa. Ce credeai, că te lăsăm să-ți putrezească oasele? Hai, de acum, hai. Hai, că avem treabă. Gata, hai. Radule. A. Hai, mă. Hai, găsi-mă. Hai, repede, uiți.
Voi mare cu dumneavoastră când îți lua. Bine, urcă. Radule? Da. Nu mai zăbovi. Unde mergem? Te întoarcem acasă. Și potărașii? Ne cred aici. Da. O vreme o să ne adăpostim la călugării de la Schitu Bughi. Sub nasul lui Prodan. Hai. Până s-o îndreveni, ascultați de porunca mea. Hai, dați-i drumul. Am socotit că e mai bine să rămână ca până acum. Să poate umbla printre oameni fără să bată la ochi. De-aia las cu limbă de moarte drept urmaș al meu, pe Radu Langhel. Să mă iesnecă, Corbeu. Tavărul Mitriței mai bun. Așa am hotărât, așa rămâne. Și voi, jurați-i credința. Jurăm. Doamne, iartă robului tău, Corbea, orice a greșit ca un om în această viață. Binevoiește prea bunule și mult îndurate ca sufletul lui să se așeze cu sfinții. Că binecuvântat și prea slăvit ești în veci. Amin. Dumnezeu să-l ierte. Odihnește în pace, Nică Corbeu. Bere, Mitriță. Știu că ție se cuvenea să fii căpetenie. Da, așa a fost să fie. Nu zic, Vere, mi-ar fi plăcut, dar vorba ta. Așa a fost să fie. O să stau la dreapta și la bine și la rău. Ce ai de gând? Facem ce-a hotărât Corbea. Diece! Întocmești scrisoarea către ispravnicul Prodan, ca din partea Nemeșului. Și intri în slujba lui, da? Mhm. Bine. La drum, băieți! Mă doare inima ca atunci când l-am găsit pe taica lovit de trăsne sub cireșul din coaste. Lele, am vrut să las crâșma și să plec în lumea mare. Dar mă doare sufletul că n-am să mai văd pe Radu. De-aia n-am plecat, Lelița. Dar el nu vede, nu pricepe nimic. Lelița. Lelița, înțelegi? Ce bine că nu înțelegi. Mă jălești și eu lui tale, că n-am la cine deschide gura. Thank you.
întors, boierule. Grăbiți-vă! Fiți cu ochii în patru, apeți ghizii de marfă, la întoarcerea pe alt drum prin Poiana Mărului. Hai, plecați! Hai! Grăbiți-vă! Treci pe la Sana și dă-i banii ăștia. Vezi să fie ca din partea ta. Ia! Răscolești casă cu casă. Dacă ai vreo bănuială, îl ridici în furci pe bănuit. Dai foc casei. Dacă ar fi să arză tot satul, îl vreau pe tâlharul lui Angel. Bună vremea, Stano! Bună să fie, Mitriță! Mi-a mers la casa sufletului. Or fi scump pe Mitriță.
Dacă nu erau scumpe, nu ți le dădeam. Hai. Mai bine adu de mâncare și niște vin, că mi-e o sete de nicio butie nu m-ar putea o stinge. Hai, Lele Zanfir, o să mergem. Hai. Nu pe acolo. Ce mă fac, Leliță, ce mă fac? Că veni iar băiatul ăsta și văz eu că se topește de-n picioarele după mine. Și crezi că ar fi băiat bun la casa omului. Dar ce să-i spun? Că mi-e gândul numai la Radu. M-am gândit la Lelea Zanfiră. Ea e și tu, e un vâlnic. Ce crezi tu că are nevoie? Mitriță, uită-te la mine. Tu te-ai întâlnit cu Radu. El ți-a dat galbenii. Mitriță, tu știi de el. Dar mult îi mai poți de grijă. La fel îi purtai de grijă și când trăia Ilinca. Eu n-am stăpân. De unde ai mătul de astea? Ce-ți pasă ție de unde am sau de unde n-am? Cu banii mei fac ce vreau. Cum puteți, mă, să m-am furs pe mine? Asta e slova diacului pentru care a pus vorbă nemeșul Tamaș. Adu-mi pe amândoi. Și slobodistă merge oriunde va fi voia. Întărim această carte de slobozenie cu iscălitura noastră și pe cetea isprăniciei. Te slobod. Dar dacă mi-l dai mână pe Radu, om te fac. Te pun peste Evanghele.
fac mai mari lipotei și pe deasupra stau și 1000 de galbeni. O să aștept mult și bine, boierule. Spune-i lui Radu că până într-o lună vin din nou brașovenii cu praf de pușcă. Rămâi cu bine, Neica Flora. Mergi sănătos. Ia. Ia. Spune-mă unde e scuzma! Spune-mă unde e scuzma! Spune-mă! Spune-mă că scot! Spune-mă cu șunghierul, mă! Spune-mă, Dumnezeii mătii! Știe de tâlhar jupâne, e pulbere în butoaiele din dosul stânii. Aaa, e pulbere! Și nu spui, știi de ei? Dă-ți foc! Să arză tot! Dă-ți foc, să arză tot! Mitriță a adus potera. Pe ce stacul te-ai închinat, tolvându-și pe taica? Ce nu e bunit? A murit. Îl uciseră poterașii. Au dat foc stânii. El i-a adus. Minte! Îl omorești, mă. Ce-a avut să-i, bă, cu el? Ce-a avut să-i? Voi n-auzirăți. Pentru o vorbă spusă la năcaz, nu e viața omului. El a sărit la mine. Da, dar era cu mâna goală, Mitriță. Și ce? Să lasă-mă strigă de gât? Mitriță, tu ai adus poterașii la stână? Ce ai, mă? Te iei și tu după ăla. Ne putea lua ca din loală! Pe ne-ai vândut, Iudo! Pura! O vorbă să mai scoată unul și spăl zungherul în el! Îl mai spălași, Mitriță! Spune ce ai de spus. Și tu mă crezi trădător? Uite! Poftim! Îmi pun capul în joc. N-am hodină nici zi, nici noapte. Uite, pe ce carte de slobozenie am pus mâna că puteam să mă duc în lumea largă. Și de ce nu te-ai dus?
că n-am ucis fecior de ispravnic, să nu mă pot întoarce în lume. Da, unde să mă duc? A? Unde să mă duc? Că n-am nici casă, n-am nici masă. Că în loc să-mi fac un rost în lume, am stat după coada voastră. Dar cu gata, îmi iau hamul și praștia și mă duc unde a dus mutul iarba. Să vedem cum vă descurcați fără prostul de Mitriță. Mă, tu crezi că aici e dugheană? Unul vine, altul pleacă? Ai de dat socoteală! Eu nu dau socoteală nimănui! Asta mi-e răsplată că te-am scăpat din ghearele ispravnicului. Te-ai dat bine pe lângă corbe. Te-ai cocoțat în spinarea noastră. Când mie mi se cuvenea să viu căpetenie, că sunt mai umblat prin lume și mă duce capul la mai multe. Te râgâie că sunt mai presus de tine. De-aia vrei viața. Du-te, Mitriță. Dar să nu ne ieși în cale. Cum? Îl lăsăm să plece așa? Îl lași liber? Așa trebuie să fie. Nici el nu e de noi, nici noi de el. Dumnezeu să-l ierte. Lăsați-l. Seara. Mergeți cu bine. Hai, du-te și tu acasă, că-i târziu. Vino cu mine. Unde? Nu știu. În lume. Mitriță, ești nebun. Te-ai îmbătat, nu știi ce spui. Ba, știu. Am bani mulți, Stanu. Băi, eroi, că te fac? Bine, dar ți-am spus că nu mi-e gândul la măritiș. Ți-e gândul mereu la altul. Mi-o fi. Crezi că nu știu cine s-a sucit mințile? Mitriță! Radu al Leleții! Dar tot am neai să vin! Mitriță! Lasă-mă, ești nebun! Tu m-ai nebunit! La ce faci? Lasă-mă! Nu! Nu! Ia mâna! Nu! Lasă-mă! Lasă-mă! Nu! Ești nebun! Nu! Ești nebun! Mi-l dai în mână, ai tăi sunt. Nu pentru bani ți-l dau. Atunci ce vrei? Ce ai făcut, uite? Slujba aia. Mai marele poteri. Dar ce încredințare am că nu mă înșel? Ula mea? Focul ăsta care mi arde inima. Că-mi stă de-a curmezișul vieții. Mama lui Radu. Radu.
Plecați voi înainte! Vă ajung din urmă! Te dai băr cu mine până la moarte, Mitriță? Dovere! Dovere! Te dai băr cu mine până la moarte, Mitriță? Dovere! Dovere! Te dai băr cu mine până la moarte, Mitriță? Mitriță! Dovere! Dovere! Dă-mă de băut, că te merg în aur! Podgorean, după vine. Radu, mami. Las-o! Ai venit, băiat, mami. Luați-l! Boierule, cu ce mi-a lăsat taica, cu ce am agonisit eu, am strâns un putinei de galbeni. Ți-i dau măriei tale. Și ce-mi ceri în schimb? Dăruiește-mi-l pe Radu. În genunchi te rog, boierule. Ai adus galbenii? Acușica, acușica aduc. Stai, fată. Mai ai timp destul. Ai vrea să-l vezi? Poți cuteza, boierule? Poți. Intră! Doamnă, cum ajunsești aici? Ajunsei. O să scap cu viață. Mă iartă, boierul? Te iartă. Așa am făgădui. De ce faci toate astea pentru mine, Stanu? Așa am venit. Și dacă îți spui, tot nu o să înțelegi. Mitriță te-a vândut. Mitriță? Mitriță vânzător? Mă, tată, cu capul nu pot să cred asta.
Ce credeai, mă? Că te iartă ispravnicul? Danghere! Oruncă, boierule! Așteaptă, nu-i da drumul ștreang dintr-o dată. Pune oamenii să tragă încet de funie. Să-i se scurgă viața pic cu pic. Poctez să nu moară iute. Să simtă că moare. După voia domniei tale! Încioaba asta de stana credea că o să-l pentru putinei ei cu aur. Minte proastă de muiere. Anghele! Ia seama, Anghele! Fura măsii! Cine-l prinde? Arunc unde de galben! Stai, tată! Intră, Vanghele! Intră! Intră! Ce vrei, mă? Ce mi-ai promis, boierule? Un plumb în burtă! Asta ai merita! Parcă altfel ne fusese înțelegerea. Te-am dat, îndai. Vreau slujba. Să mă vin și pe mine ca pe alu Angel. Afară, nemernice! Hristovul de întărire în slujbă sau te omor cu mâna mea. Lăsați-l!
Lăsați-l să trăiască. Să-și blesteme zilele ce-o mai avea că a fost rădător de frate. Omoriți-mă, fraților! Omoriți-mă, fraților! Radule! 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 Te dai bari cu mine până la moarte! Mă dau bere! Thank you.